Mielul pascal, ieșirea din Egipt. Cina pascală. Apoi a grăit Domnul cu Moise și Aron în pământul Egiptului și le-a zis: Luna aceasta să vă fie începutul lunilor, să vă fie întâia între lunile anului. Spune dar la toată obștea fiilor lui Israel și le zi: în ziua a 10-a a lunii acestea să-și ia fiecare din capii de familie un miel. Mielul să vă fie de un an, parte bărbătească și fără meteahnă, și să luați sau un miel sau un ied. Să-l țineți până în ziua a 14-a a lunii acesteia și atunci toată adunarea obștii fiilor lui Israel să-l înjunghe către seară. Să ia din sângele lui și să ungă amândoi ușorii și pragul cel de sus al ușii casei unde au să-l mănânce. Și să mănânce noaptea aceea carnea lui friptă la foc, dar să o mănânce cu azimă și cu ierburi amare. Dar să nu-l mâncați nefript de ajuns sau fiert în apă, ci să mâncați totul fript bine pe foc, și capul cu picioarele și măruntaiele. Să nu lăsați din el pe a doua zi și oasele lui să nu le zdrobiți. Ceea ce va rămâne pe a doua zi să ardeți în foc. Să-l mâncați însă așa: să aveți coapsele încinse, încălțămintea în picioare și toiegele în mâinile voastre, și să-l mâncați cu grabă, căci sunt Paștile Domnului. În noaptea aceea voi trece peste pământul Egiptului și voi lovi pe tot întâi născutul în pământul Egiptului. Toți întâi născuți ai egiptenilor mor. Au mers deci fiii lui Israel și au făcut toate cum poruncise Domnului Moise și lui Aron. Așa au făcut. Iar la miezul nopții a lovit Domnul pe toți întâi născuții în pământul Egiptului, de la întâi născutul lui Faraon, care avea a ședea pe tron, până la întâi născutul robului, care sta în închisoare, și pe toți întâi născuții dobitoacelor. Și s-a sculat noaptea Faraon însuși, toate slugile lui și toți egiptenii, și s-a făcut bocet mare în toată țara Egiptului, căci nu era casă unde să nu fie mort. În aceeași noapte a chemat Faraon pe Moise și pe Aron și le-a zis: sculați-vă și ieșiți din pământul poporului meu, și voi și fiii lui Israel, și duceți-vă de face slujbă Domnului Dumnezeului vostru, precum ați zis. Luați cu voi și oile și boii voștri, cum ați cerut, și vă duceți și mă binecuvântați și pe mine. Și sileau egiptenii pe poporul evreu să iasă de grabă din țara aceea, căci ziceau: pierim cu toții. Israeliții pleacă din Egipt. Și au plecat israeliții în număr de 600.000 de bărbați, fără a socoti pe femei și pe copii. Ei au dus cu dânsi și turme mari de oi, boi și tot felul de vite. Și din pricina grabei au luat cu dânsii și covețile cu aluat, înainte de a se fi dospit. Iar Moise a luat cu el oasele lui Iosif. Sărbătoarea Paștilor. Iar Moise a zis către popor: să vă aduceți aminte de ziua aceasta, în care ați ieșit din pământul Egiptului, din casa robiei, căci cu mână tare v-a scos Domnul de acolo, și să nu mâncați dospit. Azi-me să mâncați 7 zile și să nu se găsească la tine pâine dospită, nici dospitură în toate hotarele tale. În ziua aceea să spui fiului tău și să zici: acestea-s pentru cele ce a făcut Domnul cu mine când am ieșit din Egipt. Să păziți dar legea aceasta din an în an, la vremea hotărâtă. Și când te va duce Domnul Dumnezeul tău în țara Canaanului, cum s-a jurat ție și părinților tăi, și ți-o va da ție, atunci să osebești Domnului pe tot cel de parte bărbătească de la oameni, care se naște întâi. Și pe tot cel de parte bărbătească, care se va naște întâi din turmele sau de la vitele ce vei avea, să închin Domnului. Curățiți aluatul cel vechi, ca să fiți frământătură nouă, precum și sunteți fără aluat, căci Paștile nostru, Hristos, s-a jertfit pentru noi. Sosirea israeliților la Marea Roșie. Iar după ce Faraon a dat drumul poporului,
Dumnezeu nu l-a dus pe calea cea către pământul filistenilor, care era mai scurtă, căci a zis Dumnezeu: nu cumva poporul, văzând război, să se căiască și să se întoarcă în Egipt, ci a dus Dumnezeu poporul împrejur pe calea pustiului, către Marea Roșie, și fiii lui Israel au ieșit în bună rânduială din pământul Egiptului. Iar Domnul mergea înaintea lor, ziua în stâlp de nor, arătându-le calea, iar noaptea în stâlp de foc, luminându-le, ca să poată merge și ziua și noaptea. Și astfel, mergând ei, au ajuns la Marea Roșie și au poposit acolo. Faraon urmărește pe israeliți. Atunci s-a căit Faraon că a lăsat pe israeliți să plece și a luat 600 de care alese și toată călărimea Egiptului și căpetenii și au alergat după israeliți și a ajuns aproape de Marea Roșie. Dar când s-a apropiat Faraon și când s-au uitat fiii lui Israel înapoi și au văzut că egiptenii vin după ei, s-au spăimântat foarte tare fiii lui Israel și au strigat către Domnul. Și a zis Moise: nu vă temeți, Domnul are să se lupte pentru voi, iar voi fiți liniștiți. Israeliții trec Marea Roșie. Atunci s-a ridicat îngerul Domnului, care mergea înaintea taberei fiilor lui Israel, și s-a mutat în urma lor. Și s-a ridicat stâlpul cel de nor dinaintea lor și a stat în urma lor. Astfel a trecut el și a stat între tabăra egiptenilor și tabăra fiilor lui Israel. Și era negură și întuneric pentru unii, iar pentru ceilalți lumină, noaptea, și toată noaptea nu s-au apropiat unii de alții. Iar Moise și-a întins mâna sa asupra mării și a alungat Domnul marea toată noaptea, cu vânt puternic de la răsărit, și s-a făcut marea uscat, că s-au despărțit apele. Și au intrat fiii lui Israel prin mijlocul mării, mergând ca pe uscat, iar apele le erau perete la dreapta și la stânga lor. Egiptenii se înneacă în mare. Iar egiptenii, urmărindu-i, au intrat după ei în mijlocul mării, toți caii lui Faraon, carele și călăreții lui. Dar în straja dimineții a căutat Domnul în stâlpul cel de foc și din nord spre tabăra egiptenilor și a umplut tabăra egiptenilor de spaimă. Iar Domnul a zis către Moise: întindeți mâna asupra mării ca să se întoarcă apele asupra egiptenilor, asupra carelor și asupra călăreților lor. Și și-a întins Moise mâna asupra mării și spre ziua s-a întors apa la locul ei, iar egiptenii fugeau împotriva apei. Și așa a necat Dumnezeu pe egipteni în mijlocul mării. Iar apele s-au tras la loc și au acoperit casele și călăreții întregii oștiri a lui Faraon, care intrase după israeliți în mare și nu a rămas niciunul dintre ei. Așa a izbăvit Domnul în ziua aceea pe israeliți din mâinile egiptenilor și au văzut fiii lui Israel pe egipteni morți pe malurile mării. Văzuta Israel mâna cea tare pe care a întins-o Domnul asupra egiptenilor și s-a temut poporul de Domnul și a crezut în Domnul și în Moise, sluga lui. Atunci Moise și fiii lui Israel au cântat Domnului cântarea aceasta și au zis: să cântăm Domnului, căci cu slavă s-a preaslăvit, pe cal și pe călăreți în mare i-a aruncat. Tăria mea și mărirea mea este Domnul, căci El m-a izbăvit. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi preaslăvi, Dumnezeul părintelui meu și îl voi prea înălța. Domnul este viteaz în luptă, Domnul este numele Lui. Împărăți-va Domnul în veac și în veacul veacului. Nu nouă, Doamne, nu nouă, ci numelui Tău dă slavă, pentru mila Ta și pentru adevărul Tău.